Bună ziua, doamnelor, domnilor! Eu sunt Gheorghe Bobeică, jurnalist independent moldovean acreditat aici la Consiliul Europei și astăzi l-am ca invitat pe domnul deputat Andrei Neguța, membru al Comisiei de Politică Externă a Parlamentului Republicii Moldova, membru al delegației parlamentare la adunarea parlamentară a Consiliului Europei. Bună ziua, domnule Neguța! Bine ați venit în studioul Media Box a Consiliului Europei. Bună ziua, domnul Bobeică, mulțumesc pentru invitație. Deci, personal vă cunosc ca un mare om politic, ca fost ambasador la Paris, aici la Strasbourg. Ați fost și ultima misiune a dumneavoastră care ați revenit de curând la Moscova. Exact. Și de ce menționez aceste trei funcții? Fiindcă ați revenit din nou la Strasbourg, orașul unde ați fost dumneavoastră reprezentant permanent a Republicii Moldova pe lângă Consiliul Europei. Și acum aș vrea să vă întreb, revenind aici la Strasbourg după câțiva ani, cum vedeți acest minunat oraș? E schimbat sau tot așa a rămas frumos, tânăr ca în anii când erați dumneavoastră reprezentant permanent al Republicii Moldova aici? Sunt schimbări? Într-adevăr, în 2001-2003 eram șeful delegației Parlamentului Republicii Moldova aici, la adunarea parlamentară, și atunci am cunoscut Strasburgul mai de aproape, iar în 2006-2009 am fost aici reprezentant permanent, ambasador. Deci timp de 6 ani e o perioadă destul de mare și spune că tot se cunoaște în comparație. Deci după 2009, după ce am plecat la ambasada noastră de la Moscova, acum am revenit în acest an la sesiunile acestea și desigur am găsit același Strasburg frumos, verde, cu probleme soluționate și desigur că când privești cum activează serviciile acestui oraș, cum e starea în oraș, cum simte cetățeanul, desigur că dorești ca la tine în țară tot așa să se întâmple. Deci Chișinău, unde avem un primar liberal, ar trebui să vină mai des la Strasbourg, nu numai în timpul ședințelor Congresului Puterilor Locale, dar mai des să ia ceva experiențe de aici, să ducă acolo la noi în țară și să facă orașul Chișinău un oraș frumos european. Sunt de acord cu dumneavoastră. La noi lipsă de utilizarea expresiei oraș european, Chișinău, practica europeană, deci expresii de acestea unde unul din cuvintele este european, nu-i lipsă, inclusiv la primarul general. Însă real, să vină experiența aceasta, să fie utilizată, practica aceasta, nu prea este. De aceea sunt de acord cu dumneavoastră că ar trebui real de învățat ceva și de la Strasburg, dar de la Europa întreagă. Acum să revenim la activitatea dumneavoastră în cadrul adunării parlamentare a Consiliului Europei. Vă știu că ați fost unicul reprezentant al delegației noastre care a semnat declarația celor 3 membri din Moldova, din partea protestatarilor care au venit aici, în susținerea ex-deputatului a adunării parlamentare a Consiliului Europei, Grigore Petrencu. Iată, vreau să motivați această iscălitură. Ce v-a făcut să semnați pentru acest ex-deputat aici la Strasbourg și de ce ceilalți, după părerea dumneavoastră, n-au vrut să semneze? Deci, în primul rând, am reieșit din motivele circumstanțelor care s-au produs. Deci ei n-au aruncat nicio piatră în clădirea procuraturii, ei n-au bătut niciun polițist, ei, deci, prin acțiunile lor n-au făcut nimic. De aceea, să motiveze lor articolul 285 dezordine în masă, consider că este un abuz din partea puterii judecătorești a Republicii Moldova. Din acest punct de vedere, am considerat că trebuie să-l apăr pe el și pe cei 5 tovarăși a lui, colegi de-a lui, care au fost întâi reținuți, iar acum sunt în regim de arest pentru 30 de zile. În al doilea rând, el astăzi conduce un partid de stânga. Partidul Socialiștilor de semne este un partid de stânga. Deci este motivul solidarității.
Deci un partid care nu suntem de acord în totul, ceea ce fac ei, ce au început să facă, dar este un partid coleg, așa aș spune, care trebuie susținut. Din acest motiv am semnat și mai mult cu atât. Astăzi, în a doua jumătate a zilei, vor avea loc aici, la Strasburg, debate libere. M-am înscris din timp, nu știu dacă voi avea posibilitatea să iau cuvântul, doar știți că... Da, 3 minute. 3 minute și sunt mulți din 47 de țări, însă dacă am această posibilitate, intervenția mea este complet consacrată acestui grup, lămuresc detaliile cum au fost ei reținuți, numesc numele acestor 6 persoane și mă adresez și adunării parlamentare, și Comitetul de Ministri a Consiliului Europei, la comisiile specializate, la fracțiunile politice a Consiliului Europei. Mă adresez cu rugămintea de a face tot posibil pentru a cere imediată lor eliberare. Partidul Comuniștilor din Republica Moldova este tot de stânga. De ce credeți că domnul Voronin n-a semnat această declarație? Doar domnul Petrenco i-a slujit cu credință mulți ani și a fost unul din fruntașii partidului. Da, astăzi ei consideră că nu trebuie să fie de acord cu ceea ce a făcut Petrenco, însă e destul de straniu când Tini Cox, conducătorul grupului politic Stânga Unită Europeană, la care a venit și domnul Voronin în grupa aceasta și a făcut informații, și Tini Cox, și astăzi, iată, când s-a examinat despre abuzul detenției preventive în țările din Europa, alt membru a grupii Stângii Unită Europeană a vorbit iarăși, a amintit de numele Grigore Petrenco. E straniu că grupa Stânga Politică Europeană Unită a invitat acești 3 reprezentanți a protestatarilor, i-a invitat și la ședința fracțiunilor Stângii Unite, chiar am văzut personal, și la urmă domnul Voronin consider că indiferent ce nu s-ar fi întâmplat după ce nu ești de acord cu ceea ce promova mai departe Grigore Petrenco, deci din punctul de vedere a solidarității și din punct de vedere a cetățeanului, el trebuie să fie ajutat. Fiindcă am fost și eu acolo la Academie pe data de 6 septembrie și am văzut începutul protestului domnului Petrenco și eu personal, care sunt în Europa de vreo 15 ani și am participat la mai multe proteste aici, chiar și în fața Consiliului Europei, n-am prevăzut semne de întrebare, adică era un protest pașnic, de fapt n-am mai urmărit eu mai departe coloana, unde s-a dus, ce au făcut. Învinuirile s-au adus că aveau niște lanțuri, niște lăcate cu ei în rucsacurile lor, însă aceste lăcate, aceste lanțuri, din informația care eu o posed, ele n-au fost nicăieri utilizate. Fiindcă lanțul se poate de folosit și la un protest pașnic unde tu te lănțuiești și arăți că statul Republicii Moldova este un stat motiv, este un stat captiv și este înlănțuit, dar n-au scos lanțurile să le folosească ca armă sau ca... Da. Acum să revenim aici la APCE. Iată, dumneavoastră, cum vă pare ședințele APCE interesante? Se discută lucruri de valoare sau în ultima vreme sunt niște discuții care se duc numai de dragul discuțiilor? Chiar și privitor la Grigore Petrenco am înțeles că nu va fi adoptată nicio rezoluție. Adică acești 3 oameni s-au întors practic în Republica Moldova fără nimic, fără hotărâre de eliberare a acestui deținut politic, cum crede ei, și spun că totuși aceasta este o răfoială politică. Nu, în primul rând că nu va avea niciun efect, nu sunt de acord cu dumneavoastră, deci da, nu este nicio rezoluție primită, fiindcă rezoluția din timp trebuia să fie pregătită, transmisă grupurilor, deci este o procedură întreagă. Cu părere de rău, e mult aici birocrație, dar în multe cazuri e o birocrație necesară. Deci în momentul acesta n-a fost, însă faptul că au trecut în grupuri parlamentare, mulți deputați au semnat acolo. Deci consider că lucrul acesta nu poate să fie în zadar, în gol. Iar privitor la prima parte a întrebării, deci ce prezintă Consiliul Europei, deci dumneavoastră m-ați întrebat cum s-a schimbat Strasburgul. Iată, din acest punct de vedere, tot de asemenea aș vrea să spun ce simt eu că s-a schimbat Asambleia, adunarea parlamentară. Deci, desigur că sunt tare puțini din acei care activau în 2001-2003.
permanent aici. Garda veche a plecat. Exact. Pleacă, alții vin, unii sunt relativi cu un stagiu mai mediu. Iată, noi am ales alt președinte a grupului politice a socialiștilor, elvețianul Andreas Gross pleacă, Michele Nicoletti a fost ales, italianul Nicoletti a fost ales și din ianuarie va prezida. Deci este un proces permanent, cum e și viața. Dar probleme, cum era atunci în 2001-2003, când activam în calitate de șef a delegației, cum vedeam că funcționează asambleea, adunarea în 2006-2009 când eram ambasador, sunt unele aspecte care trebuie soluționate. De exemplu, eu nu consider că e corect întotdeauna când reprezentantul Armeniei, deci spune ceva, reprezentantul Azerbaidjanului caută, și invers, printre altele, caută cum să contravină, cum să spună că nu-i corect, cum să învinuiască partea ceilaltă și mai departe. Poate anterior Moldova cu România, în 2001-2003, nu în așa măsură ca Armenia, Azerbaidjan astăzi, dar prin intermediul unor întrebări în Comitetul de Miniștri, altele era. Dar era o situație mai cultă, așa aș spune. Deci, iată, momentul acesta. Mai departe, nu vedem în sală delegația Federației Ruse. Chiar această întrebare a fost o subîntrebare la întrebare care vreau să o pun, privitor la reîntoarcerea membrilor delegației ruse. Care sunt motivele ceea ce nu se găsește niciun compromis ca această delegație să revină, fiindcă știți care este problema? Federația Rusă este unul din cei mai mari donatori de bani în haznaua Consiliului Europei și plecarea în bugetul este lui, o lipsă strașnică. Sunt de acord complet cu dumneavoastră. Ei, la începutul anului 2015, au plătit cotizația lor. Consiliul a activat ca și cum, deci fără nicio problemă în domeniul bugetar, însă dacă se continuă mai departe și în 2016, eu nu cred că Federația Rusă va plăti cotizațiile în 2016 neprimind răspuns când e poate să se întoarcă aici. În cazul acesta, multe din programele Consiliului Europei trebuie micșorate, ori lichidate din proiectele lor, care în fiecare din cele 47 de țări sunt diferite proiecte, inclusiv noi. Primim sub diferite, că multe deplasări a funcționarilor din Consiliul Europei nu e cea mai mare problemă, că vor fi micșorate, lichidate, dar proiecte sunt concrete. Deci, din punctul de vedere acesta, consider că sesiunea aceasta trebuia să dea răspuns, fiindcă în decizia din sesiunea din aprilie, referitor la delegația rusă, se spune a suspenda pentru 2015. Asta e ultima sesiune de toamnă. În sesiunea următoare va avea loc în ianuarie 2016. Ce organ va lua decizii? Se întoarce delegația Federației Ruse Unită, delegația Senatului și delegația Consiliului Federației și delegația Dumii. Deci va hotărâ biroul adunării parlamentare. Dacă hotărâ biroul e bine, dar era mai bine dacă s-a votat sub formă de rezoluție în aprilie 2015 că drepturile delegației ruse de întrerupt, era bine că și adunarea să iei decizia aceasta. Însă, astăzi, răspuns la această întrebare nu este. La sesiunea trecută eu am luat cuvântul referitor la, a fost în discuții tema aceasta, mi-am spus că este o țară mare, este o delegație puternică și nu trebuie să negăm lipsa, deci necesitatea întoarcerii ei aici. Însă până când răspuns la aceste întrebări, sperăm că, iată, lunile acestea, octombrie, noiembrie, vor da răspuns prin celelalte structuri, biroul asambleei, consfătuirea președinților de delegații, Comisia Permanentă a Adunării Parlamentare. Ele toți sunt în drept să înceapă discuțiile acestea și ar fi bine ca la sesiunea de la sfârșitul lui ianuarie 2016 această delegație să fie printre noi. Da, într-adevăr, ați vorbit ca un fost ambasador a Republicii Moldova la Moscova. Părerea dumneavoastră
este interesantă, dar să știți și vă aduc aminte că în acea rezoluție erau niște puncte care delegația rusă sau Rusia trebuiau să le îndeplinească și unul din ele era retragerea armatei a 14-a din Transnistria. Restituirea Crimeei Da. Deci cu toate că delegația parlamentară nu știu ce atribuție aici trebuie să erau niște puncte concrete care formal, puteau să fie rezolvate sau nu? Formal, deci structurile Consiliului Europei poate să spună, da, nu sunt îndeplinite ele, de ce nu se întoarcă delegația. Dar, și nu se îndeplinească. Că am auzit că fiecare membru a delegației ruse care nu vine aici s-au găsit miliardari acolo care îi dau un salariu mai mare decât de urna de aici de la Strasbourg. Nu pot să vă spun. De urna, printre altele, o plătește fiecare țară aparte, iată, mie personal și celorlalți membri. Desigur că ne-o plătește Parlamentul Republicii Moldova, n-aș spune că eu de urnă care trebuie stins la dânsa, dar este necesar nu numai să spui ceva, da? Iată, din punct de vedere a delegației ruse, să spui ca aici să n-aibă, deci să nu te audă. Și invers, e bine ca adunarea și celelalte structuri a Consiliului Europei să audă ce vor să spună rușii. Cu alte cuvinte, consider că problema trebuie soluționată, trebuie un consensus reciproc în acest domeniu și să depășim situația. Că toată lumea spune conflict înghețat, dar dacă este înghețat, trebuie dezghețat și de rezolvat problema. Că în ultima vreme se observă așa o căldură între relația Tiraspol-Chișinău, fiindcă s-a răcit brusc relația cu Kievul, a Transnistriei. N-aș spune că e căldură, poate o înțelegere mai mare. Așa, și mai așa cu ochi buni se uite mai mult spre Chișinău decât mai mult așteptător, ca înainte. Acum vreau să vă dau o întrebare. Știu că sunteți membru al Comisiei de Politică Externă a Parlamentului Republicii Moldova. Exact. Iată, cred că cunoașteți mai bine situația din Republica Moldova. Iată, cândva am privit o emisiune la o televiziune rusă unde se vorbea foarte mult de actualul președinte al Ucrainei, Poroșenko. Și s-a sculat cineva și a spus că Poroșenko este mai pro-rus decât toată Ucraina. Și a adus un exemplu, că iată Poroșenko este un mare magnat care prin fabricile lui de ciocolată din Rusia plătește mari impozite în Rusia. Și mărimea impozitului lui lunar, care îl plătește el în bugetul Rusiei, este de așa măsură încât se poate plăti salariul a 100.000 de soldați mercenari ruși. Și acum și întrebare, există oare în Republica Moldova magnați financiari, mari întreprinzători care continuă să plătească mari sume de bani pentru bugetul Rusiei? Deci acești bani vin pentru plătirea salariilor mercenarilor ruși din Transnistria. Dacă sunteți la curent. Nu, referitor la domnul Poroșenko, știu că clasa politică ucraineană îl învinuiește că una din condițiile care au fost spus când a fost ales, ca el va da în primire totul legat cu activitatea economică, ceea ce nu a făcut nici până astăzi. Știu că este așa o învinuire, desigur că el se apără să spune că sunt reprezentanții lui care conduc treburile acestea economice, însă sunt mulți care consideră că nu, el nu s-a dus departe de managementul la aceste active a lui. În orice caz, asta e o problemă, cred că, internă a Ucrainei. Referitor la dacă Moldova există așa ceva, cred că nu există. Știți de ce? Operez cu următoarele cifre. Dacă înainte erau 800 întreprinderi cu capital mixt, deci acum ele sunt 700 și mai puțin. Multe din ele, deci aproape și închid activitatea. Deci, dacă cândva exporturile noastre, schimburile comerciale între țările noastre, de exemplu, în 2010 a fost de 2 miliarde de dolari, dintre care aproximativ 1,1 era a Moldovei și aproape 0,9 și ceva aproape, cam 2 bucăți, cam câte 1 miliard dacă rotunjim, era a Transnistriei.
Acum, în 2014, schimburile comerciale au scăzut cu 30%. 30% într-un an. Înseamnă că dacă așa timpurile continuă, în 3 ani, absolut schimburile comerciale se închid. De aceea nu consider că există cineva care câștigă din baza legăturilor Moldova-Rusia în acest moment. V-am întrebat fiindcă domnul Anatol Șalaru, actualul ministru al apărării, într-un interviu la portalul ăsta de știri Unimedia, a menționat că a afirmat că bugetul militar al Republicii Moldova, bugetul Armatei Naționale este cu mult mai mic decât bugetul militar al Transnistriei. Deci nu cunosc bugetul militar al Transnistriei. Din punct de vedere a relațiilor Moldova-Transnistrie, mie cel mai tare îmi place și cred că oricărui cetățean îi place că și din Chișinău și din Tiraspol permanent în ultimii ani se spune: noi dorim să soluționăm conflictul prin cale pașnică, prin diplomație, prin întrevederi, prin consensus, prin toate astea. Iată, cel mai tare pe mine mă aranjează, de exemplu, momentul acesta și ar fi bine să avansăm anume în acest domeniu. Mie mi-a plăcut foarte mult când liderul actualul, așa zis, lider de la Tiraspol a spus că noi, cei din Transnistria, nu ne amestecăm în problemele de protest de la Chișinău. Deci să revenim la proteste din Piața Mare a Adunării Naționale. Sunt proteste și în jurul Parlamentului, Guvernului. Iată, care este părerea deputatului Neguța privitor la aceste proteste? Știu că și dumneavoastră, reprezentanții socialiștilor, participați activ alături de partidul nostru al lui Satei. Credeți că veți avea izbândă ca să se rezolve măcar 2 sau 3 din acele revendicări care au fost expuse în Piața Mare Națională de platforma DA și chiar și de dumneavoastră, demisia președintelui, alegeri anticipate, demisia guvernului, Parlamentului? E posibil așa ceva? Răspuns la întrebarea dumneavoastră, aș vrea să încep cu o informație. Recent o delegație a Parlamentului Republicii noastre, formată din toate fracțiunile parlamentare, s-a întors de la Bruxelles, unde a avut loc reuniunea Comitetului Parlamentar de Asociere Republica Moldova-Uniunea Europeană. Este prima ședință a Comitetului după alegerile parlamentare din noiembrie 2014. Ele trebuie să aibă loc o dată în jumătate de an. Datorită inactivismului ăsta nostru politic din prima jumătate, nu putem alege guvernul, un guvern alegem cade, deci a fost prima reuniune. Iată, eu vreau să utilizez cuvintele la câțiva înalți funcționari ai Comisiei Europene. Ei trebuie estimați, ei au în spatele lor câte 20-30 de ani de activitate în această comisie, știu totul. Ei sunt cei care pregătesc materialele pentru comisarii europeni și iată, unul din ei, Devin, de exemplu, în fața noastră a luat cuvântul și referitor la proteste spune în felul următor: când noi vedem că cetățenii Republicii Moldova în Chișinău și în alte orașe protestează, noi ne bucurăm că dreptul consfințit în Constituție, în convențiile europene, acționează. E respectat. Dar când noi vedem cum funcționează instituțiile statului în Republica Moldova, noi ne amărăm. Știți, domnule Neguță, se știe că s-a furat 1 miliard. Exact. Nimeni nu contestă acest moment. Da, se știe și aproximativ cine sunt autorii acestui furt. Ce, nu sunt locuri în pușcăriere pe Moldova? Așteaptă ca din banii europeni, cum au auzit, să se construiască undeva la periferiile... Unul de excepție de lux. Da, și atunci când s-a terminat construcția acestei închisori, câte unul să se ducă în aceste celule. Dumneavoastră m-ați întrebat dacă credem în aceea că revindicările au să... Deci, ca să încep de la revindicările cele majore, probabil că demisia președintelui e naiv, demisia domnului Cecan inadmisibil, Parlamentului, Draguțan. Dar acele persoane care au avut pârghii de influență, când au venit la tribuna Parlamentului, au spus: dar noi știm cât s-a furat cu sacul, s-a furat mai mult, s-a furat acolo. Deci
statul a creat instituția ta și te-a pus pe tine manager, persoana numărul 1 în instituția data A, B, C, D și așa mai departe, de atâta tu sconstați momentul acesta? Nu de atâta. Trebuie să folosești toate pârghiile. În cele de urmă, dacă vezi că recomandările tale, revolta ta, critica ta nu acționează, pleacă de acolo, în semn de protest și spune la opinia publică. Lui cetățean spune, eu am plecat de atâta, că am văzut fără de legi care ele nu se respectă. Iată, noi ne-am întâlnit cu așa caz? Nu. Binișor, stăteau la locul lor toți. Iată, nu-i posibil acum ca ei, acești... Oligarhi. Nu, până la oligarhi ajungem. Chiar aceștia care trebuia. Deci, Centrul Anticorupție, Comisia Financiară, nu, în cele din urmă nu cred că singur, dar guvernatorul cu adjunctul lui au plecat. Mai sunt acei care trebuia să urmărească și n-au urmărit. Iată, de ce ei așa, cu așa insistență, ei sunt apărați? Eu ca cetățean, nu ca om politic, nu ca persoană de partid, nu ca deputat, dar mă gândesc, înseamnă că ei erau în cârdășie, în legătură. O mână pe alta se spală. Exact. Dar dacă eu îl dau azi pe mâna justiției, dar el începe a vorbi, când l-am telefonat, când i-am dat indicația și așa mai departe, și se descoperă mai multe. Nu aceasta îi încurcă pe mulți să-i tragă la răspundere pe cei care, în primul rând, cetățenii consideră că-s vinovați. De ce totuși, peste tot loc, chiar și aici la protestul celor 3 din Republica Moldova care au venit aici la Consiliul Europei, să zicem, doamna Ursache, avocat, soția domnului Petrencu și domnul Petkov, Alexandru, parlamentar, au cerut jos Plahotniuc. Și chiar i-am întrebat, ce, numai un oligarh este în Republica Moldova? Și iată, asta e. Nu, noi tot rămânem mirați că dacă un facem om singur analiză, are atâta putere în Republica Moldova să dirigeze, cum îl numesc ei toți, păpușar. Eu nu cred că este numai el că el vinovat. este influent, da. E corect. Faptul că a plecat din Parlament, deci asta a fost o demonstrație că m-am retras din politică, însă retragerea este numai pe unele canale, fiindcă dumnealui a rămas primul adjunct a președintelui partidului și continuă să influențeze. Noi ne-am mirat mult în Partidul Socialiștilor că dacă facem o analiză la cele spuse de membrii platformei, da, deci numele Filat nu prea este auzit. Fiindcă lumea și în presă am găsit niște informații că din toate protestele acestea o să profite numai un singur partid, și anume Partidul Liberal Democrat din Moldova. N-aș spune că o să... Mie îmi pare că dacă se va ajunge la o situație mai clară, când protestul va fi de așa natură, va fi creat așa o presiune asupra puterii, nimeni nu va fi în câștig din acei care au adus la situația asta de astăzi. Dar desigur că apar întrebări. De ce? Se neagă faptul că cineva s-a întâlnit într-o țară cu frații Țopa. Cineva spune că mai mult decât eu ca avocat i-am apărat pe frații Țopa, mai mult nu există nimic. Eu îl știu personal pe aici când eram ambasador, reprezentantul țării, deci judecătorul din partea Republicii Moldova la Curtea Europeană era domnul Stanislav Pavlovski. Îl cunosc destul de bine. Mie îmi pare că sunt multe situații când lui incomod să iei cuvântul acolo, multe ori capul în jos, deci mie îmi pare că el regretă că ne merită în așa grup care trece o săptămână, schimbă revindicările, trece altă săptămână, alt accent. Acum se spune că președintele țării imediat trebuie să plece. Ei, la întâlnirea cu președintele țării, spun că noi nu mai cerem acum plecarea dumneavoastră. Pe urmă rectifică că revindicările de la 6 septembrie rămân în vigoare. Da, într-adevăr. Andrei Năstase, mie îmi pare că este un grup, cum se spune aici în adunarea parlamentară, ad hoc, creat urgent, temporar, nu bine gândit. Deci, iar faptul că în piață sunt mulți cetățeni, asta vorbesc de faptul, nu că ei numai i-au invitat,
cetățeanul a fost nevoit să vină, indiferent care a fost chemarea. El nu mai putea să stea acasă, în satul lui, în centrul raional al lui, dar a venit aici la prima, oricare chemare a fost, a venit fiindcă nu mai poate astăzi să activeze în condițiile cele grele. Acum v-aș ruga să vorbim despre relația Republica Moldova-România, despre ședința comună a celor două guverne din Moldova și din România, de la Constanța, și despre acea apropiere treptată a Republicii Moldova de România de integrarea europeană. Care este părerea dumneavoastră? Se vorbește mult la Chișinău și mi-a plăcut mie aici o idee, a ajuns chiar și la Strasburg, așa un zvon, să-l socotim zvon, că unul din cel mai mari părtași a unirii este chiar Plahotniuc. Și s-a dus personal la București și a avut întrevederi cu înalți demnitari de acolo și a spus că dacă voi mă susțineți ca eu să devin președinte a Republicii Moldova, atunci unirea ca și cum este făcută. Iată părerea dumneavoastră. Cine profită de toate chestiile astea? Deci, în primul rând, acestea sunt, în primul rând, niște zvonuri. Tot așa cum se spune că a fost în România, se spune că el permanent e prezent la Moscova, îi roagă să examineze diferite situații, diferite variante, să fie bazată o decizie oarecare pe Partidul Democrat, unde el are o influență destul de mare. Eu aș spune că acestea sunt niște zvonuri care în caz nu trebuie comentate. Referitor la relațiile noastre, noi știm că din aprilie 2009 ele s-au înrăutățit simțitor. Încetul cu încet au devenit mai bune. Astăzi se vorbește despre că sunt cele mai bune. Deci România singură spune că este cel mai bun avocat a țării noastre în structurile europene și cred că mult înseamnă că o țară, structurile din această țară, deci și eu asupra lor, fiind rugate de noi, chiar în multe cazuri și nerugate de instituțiile Republicii Moldova, să promoveze această linie de a ajuta Republica Moldova în integrarea sa europeană. Când e vorba de ajutor, când e vorba de relațiile bilaterale, noi socialiștii tot înțelegem și suntem de acord. Însă, recent, dumneavoastră cunoașteți că președintele Camerei Deputaților din Parlamentul României, domnul Valeriu Zgonia, a vizitat Chișinău. Am participat la întâlnirea dumnealui cu fracțiunile parlamentare. Am luat cuvântul și am spus, noi suntem pentru dezvoltarea acestor relații. Noi începem să avem alt punct de vedere atunci când se începe să vorbească de unire. Iată, noi atunci considerăm că nu. Există o țară, Republica Moldova, există altă țară, România, există Pactul Helsinki despre consfințirea hotarelor în Europa și trebuie să dezvolte și Republica Moldova și România să aibă relații destul de bune. Iată, unirea nu trebuie să amestece în aceste relații. Bun, și ultima întrebare. Domnule Neguța, credeți în viitorul european al Republicii Moldova, știind că fracțiunea dumneavoastră în Parlamentul Republicii Moldova mai mult pledează pentru o apropiere de vectorul euroasiatic? Deci, într-adevăr, armonizarea legislației noastre trebuie făcută pe standardele europene, fiindcă mai repede sau mai târziu, așa cum visau părinții fondatori a Uniunii Europene, de la Lisabona până la Vladivostok vom avea o singură comunitate. Modernizarea Republicii Moldova poate fi făcută în primul rând cu ajutorul Europei. Aici e cert, aici noi nu avem nimic împotrivă. Dar când oprim exporturile spre Federația Rusă, când ministrul nostru agriculturii se întâlnește cu delegația Roselnadzor, cu serviciul fitosanitar rus și spune că mai departe în program este întâlnirea noastră, conferința de presă și semnarea acordului de înțelegere, iar după jumătate de zi se apropie același ministru și spune că nu va fi nici conferință, nici semnarea acordului, dați voi să vă întreb pe dumneavoastră și pe cei care ne ascultă pe noi și ne văd. Cu ce scop se face asta? Pentru a redicționa toate exporturile noastre numai spre Uniunea Europeană? Asta îi trebuie Republicii Moldova. Republica Moldova trebuie astăzi să aibă câștig
de ambele părți, din toate părțile, și cu lumea a treia, cu țările lumea a treia și cu toți. De aceea, noi, iată, în acest caz, noi nu că suntem împotriva Europei, noi suntem pentru dezvoltarea tuturor relațiilor cu toate țările care pentru Moldova sunt benefice. Domnule Neguța, vă mulțumesc mult pentru acest interviu și să dea Domnul să ne mai întâlnim aici la Consiliul Europei, să mai realizăm și alte interviuri tot așa de interesante ca astăzi. Am fost eu, jurnalistul Gheorghe Bobeică, și vă invit din nou în studioul Media Box a Consiliului Europei.